Gata, nu mai are mă. Talent. O, să rămână. Șania, mătii de deșentra mea școaile, mă, de aia cură. Mă, a intrat și tu pe site-ul ăla. Lași, mă, morți, bă, de avortatul, dracu, mă, care e pula tu. Lași, mă, din gură, fătu-ți nația. Trimite-i și pula, te m-am mâncat. Lași, stai din gură când eu vorbesc stai, da? De redup, că e free. Bă, Ia uite-l dracu, ți-a dat măta, acadele, mă, măta, mă, din priviri. acadela mea, a făcut-ți Bă, morta. frate, Că seara lui măta când măta m-a sunat, nu comenta, era așa deschisă. Talent! Măcar măsa are bani să-i dea acadele, măta ce-ți dă? Bă, mă, Prezervative. am pulă mi-o dă. Hai Cătăline, bate pula de ăștia, hai. Mătaia grasă? Îmi bate pula de tine. Bă, mătaia grasă e 10 ani să ajungă până la mai Mă, vorbește ăsta ca la microfonul, la pula mea. Cătăline, mănânci gogoși, mă? Îi dau lui măta gogoașa Bă, pe la pizdă ca să o mănâncă fută banane, toți în gură. Bă, gata, o mă dă! Mă Bă, dă! cine-i și mă de Da, mă. cofă? Ce faci, mă? Bine. Hai Cătăline, mai zici ceva. Da, mai tu pe Cum să n-ai pe mută, că stă acum, fii atent. Ai răbdare. Ai o leacă răbdare. O leacă. Ziceți dacă Bă, Bă, să-mi dați și mie link-ul pe YouTube după ce-l puneți. Bă, eu ți-l dau, bă, că eu filmez, bă. Ce filmați, mă? Bă, filmă, bă, Bă, mă, tau filmăm, bă! în baie. Bă, să știi că s-a infiltrat careva la mână, bă, să știi că s-a infiltrat careva. Bă, sunați-l pe Șerban ăla, Șerban Blackwell. Da. Blackwell, BOOM! E amuzant ăla? Da, dacă faci mișto de te înjurul ăia. Dă-l dracu, atunci hai bagă. Sună-l o leacă. Mădăline, Care mă, dă, pune-l aici. Pune aici, bă. Uite, a intrat Cătăline. Păi e Cătăline de mult. De ce nu Cătăline, încă bagă. căcat? Dar nu vorbești acum văd. Îi e rușine, Gata, frate. că mă sunt și Ai eu. rămas mut, mă? Acum vă jur o leacă, să vezi. A rămas mut. Cred că și aduce chitara, mă. Bă, are E ăla penal bandă rău, mă, de chitară, lui. bă. Bravo lui. Bă, să Haide, mă, stai bă, și pune-l aici, bă. Îl crezi pe Cătălin care bandă chitară, de-aia din gunoi, mă. A făcut-o din 3 sârme? Și le-a furate. Acum vă zice o leacă, stai puțin. Caută pe Google. Îi ia prea mult să scrie pe Google. Scrie și el un cuvânt pe minut. Păi de ce nu răspunde, mă? Să mânce căcat odată. Frate, Cătălin, talent e și pitic și prost. Dacă ai fuțin asta, dracu, jos. Cătăline, Nu că-s prea brează în pula mea, dar... Cătălin, de-ați aici cu somnifere. Lumări. Ce mă să crede că somniferele sunt de mâncare? Cătăline. Da, zi- Hai, Maxime, prea bune, Marcule, stai în banca ta. Mai știu. Tot mai bună de are samba. Tot mai bunele are Cătăline, tare. Ce mă, dacă vedem Bă, măsa bagă la loc pe prezervativ? samba. Am, asta are. Bă, din ce cauză mi se scoală pula la cuvântul meu? Mea școaile, mă. Gabore, El începe prostul ăsta să zică cuvintele. Gabore. Andrei, dă pulă sănii, du-te, dracu, de lambacizm mea școaile, măta, de descentratul, dracu, te ține măta cu oasele. Mama, dacă să rog o flegmă, asta e Jania, mă, adică dacă mă urc sus pe dulap și tu stai Ce jos pula? în cătărie și fut o bășină, te pun în cur, prostul. Bășină, mă? Bășină? Mai bine taci morții, mă, și fute un like acolo, așa că-mi bat pula, Un măta. like să fuzi tu un like la mătă în piză. Vezi, Hai că dau Jania, acum like, bă. Acum. Marcule, stai în banca ta, n-ai Maxime prea bune. Da, pe bune. Da, bă, știu. Are. Și de ce le mai zici? Dă ce pe ăla. Da. Exact, așa ziceam și Da, eu. mă, mai mâncă căcată la... Ăla a mâncat dacă s-a născut și încă mai mănâncă. Cătăline, hai că ți-am dat eu, îți dau eu like acum. Cătăline! Să dai și Dedicație mie de la Facebook, mine, să dau să-ți like. pula. Are, mă, Facebook? Da, mă, are. Da, mă, are, ești Cătăline prost, să-i lași el acolo, da? Link-ul la... Bă, fraierul ăsta joacă sam, bă, ați... Taci, mă, lasă-l. Să mori tu! Da, mă! Și e parașutul de aia job. Ce ai, mă, joacă pe un Interpentin, un 4. De la de pe... Hai, Cătăline. de la lui mama. Ia-te de ăștia. Ia Nu uite, mai te-am are stat. tu pe mă. Ai Caută pe Google cuvinte, nu stați ca. Cătăline! Cătăline, mai joci sam, mă? Nu mai joci, mă. Sigur, nu dracu. Stați că caută cuvinte noi, așteptăm.
Bă, Mihai, bă, ce faci, bă, Mihai? Au un concurs. Bravo. Bă, Cătălin. Gabore, ai auzit ce a zis ăla? Ce a zis Cătălin Talent? Cătăline, fut-o gâtul, mă, să ți-l fută pizda aia la ta, bă, dacă mai Cătăline, ia... Ăsta cine mai e, mă? Ia-te de Gaborul, frate. Gaborul SRL, bă. Ia-te de Gaborul. Cătălin, Ăsta cine e, mă, mâncați așa? Mihai, bă, nu știi? Nu. E în clasă cu Mădălin. Bă, da... Tu îl știi pe... Eu nici nu știu pe Just Blick, nu. Ba, am jucat odată la tine pe server, nu. Pe ce server? Ai avut un server de sound. Ah, ba da. Dar nici nu știu cine e, da? Bă, știi cine eram eu, bă? Mă, Te tam știu pula și ele. pe... Eu eram Mar, bă, mă știi, mă, Mar 12. Gabore, ia zi ceva lui Cătălin. Bă, zic, că n-am nimic cu el. Păi, haide mă, zi ceva. Că vreau să... Zi mă, Gabi, mă, că trebuie să facă și poponarul ăsta niște bani după YouTube. Zi, mă! Se n-are bani de pâine de că n-ai Păi ce- nu-i nimic, îl trimite mă la Cocioabă, la... Colo sus la cotitură, am băgat pula în gură. Șaga-diga danga, di sărbeșteanga, șcala de direcție. Și macamanaș, pula ca să o fut pe mătajul în așa. Ce prost. Cam mă tam pulă. Cu cine vai, mă, Oh, bă, perna? Aolo. Ce cu perna, bă? Ăla nu știe să facă. Bă, cine-i țăranul ăla, bă, cu... Cine-i țăranul Nu știu, ăla mă. lângă Gaborul SRL la poză? Dan Andrei. Dar mai E mă, ta mă, să-i pula. Mădăline, uite poză ca a ta. Andrei, dă pulă să ne iei. Orice de la față Ce în față sus. de tomberon are ăsta să-mi bat pula, l-aș viola, i-aș da pula în gură. Dar tu ce faci acolo, mă? Te screme O de bag obicei? pe măta, pe pulă, o învârt. Șș, liniște că mi se scoală pula. Da. Când vezi perna, ți se scoală. Da. O țin pe măta sub o Mădăline, și la sună și cu valvă. aia. O desfac pe măta, o decentrez cu ranga. Mădăline, sună-l pe Tony. E prost rău. Nu, că mi se E prost scoală. rău, Cătălin. tău. Bă, ești mai prost ca noaptea, bă. Cu P mare de la băga mea și pula în măta, da? Mă, care e prost? Recunoaște. Bă, dacă recunoști că ești prost, îți dau 1 leu. Cu P mare de la un leu mi-aș coaie morții mătii. A, deci vrei leu. Deci vrei 1 leu, nu? Bă, dar tu suși pula pe un leu și mi-l dai mie, mă? Bă, să nu-ți fie rușine când e vorba să suși pula pe un leu și mi-l dai mie, pentru că Ce, faci nu o ți-e faptă rușine, bună. nu? Tu, dacă suși pula și ai câștigat un leu, leul ăla trebuie să-l dai la omul sărac întotdeauna. Trebuie Adică să te e gândești sărac. numai la oamenii săraci. Adică ești sărac. Da, și mă, dracu, avurtătură, că-mi bat pula. Păi asta e zis, prostule, că ești Ești sărac. centratul, dracu, o pe... Bă, prostule, el dă un Morții, leu. mă, te-am desat, mă, ta cu țărână în tine și te-am umplut de... Te-am desat, fută-te... Soasa aia, bă, care îmi face țărână, tu. Mișane, ți-a dat drumul pe gârlă și a venit măta și te-a luat în cul. Am măta. Ai, Pargă măta, bagă măta, circulație în pizdă, băga mea și pula în măta. Bagă Așa. măta. Și unde rămân? Taci din gură că suși pula și mori. Fii atent cu face. Morții tăi și cu familia ta și cu măta. Bă, deșentratule. Șș, liniște. 2 minute și 44 de secunde, că altfel îmbelești pula și cumperi carne. Fii atent. Deci, Dacă cumpără fasole. Bă, fraiere, dacă cu... păi cumpără fazole să-ți fută o bășină să te pună în cur. Andrei, Dai, te pot. bă, cu ce Andrei prețul- George Gheorghe Dumitrache, vrei Eu. să-i căsătorie pe suși pula mea? Nu. Tu vrei? Vrea cu drecu. Vrei? Andrei George Dumitrache, vrei Eu. să belești pula și să cumperi țărână? Nu. Fă fire armăta, dracu. Să fie. Nici când îți dau de... Ia uite mă, alt dracu de centra. Bă, du-te mă, morții, mă, adică o violezi pe măta cu ranga. Du-te tu că ești mai tânăr. Iau toate stâlpurile din România și bag lui măta în pizdă și îi spun că e Maria Tereza, putu-ți morții. Maria Tereza. Maria Tereza, păi măta, e Maria Tereza.
Mamă, care e vedetă, fraier. În morții, mă, diți, să învârte limba ca pula pe bicicletă. Mă, maica mea nu stă la cerșica, mătă. Aia grasă. Ia zi, măta, mai tace, am poză. ia zi, mă, măta, să mai duce în spate în grădină și greblează cu dinții? Bă,